Polițiștii de frontieră din cadrul Serviciului Teritorial al Poliției de Frontieră Suceava au desfășurat luni 20 iulie o acțiune pentru combaterea contrabandei cu produse accizabile din tutun. În jurul orei 4, lucrătorii vamali au descoperit pe raza localității Brodina, la aproximativ 5 km de linia de frontieră spre interior, un autoturism marca Audi A6, fără plăcuțe de înmatriculare, abandonat. În mașină puteau fi observate colete voluminoase specifice boxurilor cu țigări de contrabandă. În continuarea cercetării zonei, polițiștii de frontieră au descoperit în garajul unei case aflate în construcție o altă mașină marca Mitsubishi cu numere de înmatriculare de Marea Britanie plină cu colete cu țigări. Cele două mașini au fost transportate la sediul STPF Suceava, unde, în urma inventarierii, a rezultat cantitatea totală de 31.486 pachete cu țigări de diferite mărci. Țigările în valoare totală de 368.386 lei și mașinile, ambele în valoare de 10.000 de lei, au fost indisponibilizate la sediul serviciului până la finalizarea cercetărilor. În cauză se fac cercetări sub aspectul săvârșirii infracțiunii de contrabandă și identificarea tuturor persoanelor implicate, urmând ca la finalizarea cercetărilor să fie luate măsurile legale ce se impun.